cum îl ajut fără să-i dau 1.000.000 de sfaturi versus cât și cum îl ajut dându-i 1.000.000 de sfaturi. Riscul ca acel om să nu se simtă el însuși, să simtă o piesă dintr-un mecanism, dintr-un ceva. Suntem la Fără Introducere, podcastul unde intrăm direct în subiect. Și de a elimina celebrul asta nu se poate. De a-l lăsa deoparte. Eu nu știu cum se face procesul nu știu care. Păi zice, hai că-ți explic eu. Nu, că să explic și eu știu. Eu nu știu să fac. Suntem la Fără Introducere, podcastul unde intrăm direct în subiect. Dan Berinde, ce înseamnă cu adevărat să ajuți pe cineva fără să îi dai o soluție? Emil, mă bucur să fiu împreună pe temele astea. Ce-mi vine acum în minte, foarte rapid, este că un gând despre trenduri, despre tendințe. În vari domenii, specialiștii ne recomandă, uitați-vă mai mult la tendințe decât la situația de moment. Prin urmare, ne vom uita și la piața organizațiilor, că-s ele companii, că-s ONG-uri, că-s instituții publice, de ce nu, la tot ce înseamnă organizații. Iar tendințele ne arată că ne îndreptăm către o zonă care deocamdată se numește 5.0, industria 5.0, despre care se spune va fi centrată pe om. După foarte mulți ani în care ne-am uitat la utilaje, la tehnologii, la procese, la productivități, la așa mai departe, se pare că, o spun specialiștii, ne îndreptăm către o perioadă în care ne vom uita cu mai multă atenție la om. Bun. Și atunci ajungem aici, la ideea ta. Cum fac să-l ajut pe acel om, membru al organizației mele, să îmbine a fi ce vrea el să fie, cine vrea el să fie, cu cine vrea organizația să fie acel om. Cum fac asta? Cum îl ajut în direcția asta? Ne amintim filmele cu Chaplin, nu? În care omul era ceea ce vrea compania. Da. Era o mașinărie de înșurubat. Bun. Acum se pare că vom fi într-o cu totul altă paradigmă. Și acum ajung la gândul tău și la întrebarea ta. Cum îl ajut fără să-i dau 1.000.000 de sfaturi versus cât și cum îl ajut dându-i 1.000.000 de sfaturi? Atunci când abordarea mea este bazată pe sfaturi, pe indicații, pe procedură, pe așa mai departe, obțin două lucruri. Unul este riscul ca acel om să nu se simtă el însuși, să simtă o piesă dintr-un mecanism, dintr-un ceva. Și doi, scăderea nivelului de responsabilitate. Și angajament. Pentru că nu o fac eu, mi se cere. Și știi ce e foarte interesant? În toată experiența noastră, și lucrând în mod direct cu organizații, cu companii, dar și din ceea ce citesc în diverse rapoarte, în diverse studii care se fac în piața asta, hai să spune așa, în piața dezvoltării, ne arată așa. Angajamentul și apartenența sunt două elemente la care toate organizațiile, majoritatea organizațiilor, hai să nu generalizăm, își doresc a fi îmbunătățite. Oare de ce? Oare de ce tocmai astea apar în toate cercetările că au loc mare de tot de îmbunătățire? Toate companiile de succes au un nivel crescut de angajament și... Ei să râzi. Nu? Ei să râzi. E vorba despre o cultură organizațională pe care o construim și în care, dacă ea este centrată pe om, atunci vom obține un nivel de angajament, un nivel de implicare, un nivel de apartenență mai ridicat, fără doar și poate. Dar am nevoie de o atenție continuă, consecventă, la nivel ridicat, asupra emoțiilor oamenilor, asupra poziționărilor în mecanismul organizației. Am auzit recent o vorbă care mi-a plăcut foarte tare.
nu mi-aparține, dar mi-a plăcut foarte tare, și care au zis așa: cultura organizațională e ca Duhul Sfânt. Nu-l vezi, dar știi că există. Se simte. Hai să reținem. Îl simți în jurul tău, fără să-l vezi. Așa și cu cultura. Cultura organizației se formează fie că ne uităm la asta, fie că nu, fie că o gestionăm în mod consecvent și conștient, fie că nu, ea se formează. Distincția va fi între o las să se formeze cum o fi, La întâmplare? la întâmplare, da, așa, fie îmi fac din asta un scop, îmi fac un obiectiv al leadership-ului de a crea un anume model de cultură organizațională. Și ce ne facem că organizațiile, dar nu numai organizațiile, dar oamenii caută soluții rapide și gata ambalate? Ce face coaching-ul într-o lume în care toată lumea vrea lucrurile fast food, ca să zic, sau ready to eat? Acum și în piața restaurantelor există și fast food-ul, există și restaurantele mai elaborate, mai sofisticate. Așa. Fiecare are clienții proprii. Și care e oferta coaching-ului? Nu cred decât cu totul și cu totul izolat în rezultatele coachingului foarte rapide. Pot exista, dar strict pe obiective, pe provocări punctuale și țintite, să spun așa, într-o alegere, într-o schimbare, nu vreau să spun minoră, dar nu una de anvergură, nu una de mare importanță. Atunci, da, o întâlnire, două cu un coach pot ajuta să faci tu clientul de coaching, tu liderul unei organizații sau eu știu, să faci o alegere unde nu ești foarte clar, un coach te poate ajuta. Dar nu despre asta vorbim. Vorbim despre schimbările de amploare, schimbările cu mare semnificație în organizație și în viața liderilor, care la rândul lor generează rezultatele de amploare. Se pot face schimbări de genul ăsta și cu soluții din acestea preambalate? Nu-i coaching. Nu-i coaching. Acel presupus coach care vine cu o soluție împachetată, ambalată, cu fundițe roz și ți le livrează, le preiei și te duci mai departe cu ele, ăla, unul, nu este coaching. Doi, revin la întrebarea ta inițială. Când îi livrezi soluția, ești similar în zona sfaturilor, recomandărilor, procedurilor. Consultanță, da. Care este cea mai surprinzătoare lecție pe care ai primit-o de la vreun client? Am primit mai multe, pentru că sunt un mare suporter al învățării continue și nu a învățării neapărat în sensul de încă un curs, încă o carte, încă o nu știu ce, ci a învățării din ceea ce ni se întâmplă, din ceea ce trăim zilnic. O lecție la care revin deseori, povestind-o de acum mulți ani, s-a întâmplat cu un antreprenor, un client al meu, care, cum spunea puțin mai devreme, avea o oarecare dificultate în a alege între două soluții pentru viața lui. Și simțea că nu are claritate cum să aleagă. Amândouă aveau argumente foarte solide și a apelat la mine. Și la capătul întâlnirii noastre, care n-a fost scurtă, n-a fost o sesiune clasică de o oră, a plecat de la mine cu 3 variante. 3 variante noi sau... Nu, 2 cele pe care le avea și eu mai apărut una. Și au venit cu 2 să aleagă dintre ele și au plecat cu 3. Și în ciuda faptului că oarecum asta contrazice anumite teorii ale coachingului, să zic, prefabricate, eu am considerat mereu una din sesiunile care mi-au rămas în suflet. Ce am învățat din ea și mi s-a confirmat apoi în timp, că în anumite niveluri
de relaționare între client și coach, nu e obligatoriu să ajungi musai la o soluție, clientul să ajungă musai la o soluție, ci că poate rolul nostru este al coachilor, este mai degrabă de a-l ajuta pe client să deschidă orizontul, să identifice cât mai multe opțiuni, variante de lucru, oricât de nebunești ar părea ele, și că nu ne grăbim musai ca într-o întâlnire cu el să rezolvăm, să descoperim apa caldă și să rezolvăm problema omenirii. Nu. Dacă îl ajutăm să declanșeze procese de învățare, procese de explorare, deseori se dovedește un câștig mai mare pentru el decât alegerea atunci, în clipa aia. Practic, să-l încurajăm să nu înceteze să exploreze. Excepțional. Excepțional. Și să aibă curajul, atenție, să aibă curajul de a explora. De ce e așa tentant? Sau ce ne face să fim așa de atrași de a înceta explorarea? Zona de confort. Explorarea îți arată deseori niște variante, niște opțiuni, niște zone cu care probabil nu ești în foarte mare confort. Și ai tendința de a te retrage, de a fugi de ele. Și aici e vorba de comportamentul nostru, al nostru indiferent cine, tu, eu, cei care ne urmăresc, prietenii noștri, oricine. Cum mă situez, cum mă poziționez eu în raport cu explorarea asta continuă, cu căutarea continuă? Căutarea continuă îmi va arăta, repet, și niște zone cu care nu o să fiu în mare acord, nu o să fiu în mare confort. Le pun deoparte în raft? O să le pun în raft, să nu mă uit la ele, pentru că nu-mi place ce văd. Sau pot să mă opresc asupra lor, să le dau timp de explorare, de acomodare, dacă vrei, cu varianta, și de a elimina celebrul "asta nu se poate", de a-l lăsa deoparte. Și e posibil ca din zona aia cu un confort mai mic sau un confort lipsă să apară uneori variantele câștigătoare. Nu știu ce mă duce gândul acum la îndemnul acesta care îl mai auzim uneori, de care am senzația că vine din zona de consultanță: think big, gândește mare. Da. Cumva aici mi se pare că direcționează felul în care s-ar putea face explorarea. Cum ar arăta o invitație la explorare fără a direcționa într-un fel. Acum eu aș nuanța un pic ce înseamnă acest big. Ce înseamnă a gândi mare? Că pot să gândesc mare în termeni de cifre de afaceri, de profituri, de bani nu știu de care, de număr de angajați. Habar n-am. Ce înseamnă acest big pentru fiecare? Pentru mine, de exemplu, când ies să vorbesc de mare, referirea mea este de cele mai multe ori la impact. Ce amploare, ce dimensiune are impactul pe care noi, coachii, îl putem genera în jurul nostru. Ce impact are într-un om, ce impact are într-o echipă, ce impact are într-o companie, ce impact are într-o oarecare organizație. Pentru mine, asta este creșterea de amploare. Cum pot să-mi cresc? Cum putem noi să creștem impactul pe care îl generăm? E și un proces, cumva care se cascadează. Avem impact asupra unei persoane care în jurul ei, cel mai probabil, va mai impacta 3, 4, 5, 10 persoane sau 100. Și la rândul lor? Da. Recent, mai devreme a fost atins puțin subiectul legat de consiliere, mentorat, dar sunt și alte, terapie, training. Cu ce se diferențiază coaching-ul de acestea?
Prin paradigmă. Toate sunt bune, atenție. Toate sunt bune, toate sunt foarte utile, toate au un impact asupra cuiva. Diferențierea este prin paradigma din care pleacă. Training, mentorat, consultant este despre un expert, un cineva care știe bine ceva, un produs, un proces, un ceva, știe foarte bine ceva, e foarte bun acolo și vine și îl învață pe altul sau pe alții. Uite, așa se fac lucrurile. Este un transfer de competențe. Eu am o competență înaltă într-un anume subiect, transfer celor din fața mea parte din competența mea. Eu sunt expertul, voi sunteți cei care învață, cei care preiau din competențele mele. Coaching-ul vine dintr-o altă paradigmă. Nu eu sunt expertul, ci tu, clientul meu, ești expertul. Tu știi ce ai de făcut în viața ta, tu știi ce ai de făcut în jobul tău, doar că din vari motive, că suntem oameni, oricât de deștepți, frumoși și de vreme acasă suntem, da, suntem oameni, da? Din vari motive, de un blocaj, de o frică, de o experiență anterioară nereușită, de indiferent de motiv, ai oareșcare dificultate în a-ți exprima la un nivel foarte ridicat capabilitățile tale. Și atunci coachul este echipat cu tehnicile, cu metodele de lucru, încât să te ajute să-ți depășești pragurile astea, barierele astea pe care le ai, indiferent de ce natură sunt ele. Dar important aici este paradigma. Tu ești expertul, nu eu. N-am eu ce să te învăț. Cum să zic, teoretic sună foarte bine și practic sună foarte bine. Ceea ce aș vrea să provoc e să ne spui, să îmi spui cum reziști tentației, într-un fel. Pentru că tentația vine și din partea clientului de a preda responsabilitatea expertului, da? De asta vine la specialist. Dar ar putea fi uneori și din interior o tentație de a rezolva lucruri, de a vedea au americanii o expresie de a vedea lucru făcut. Get the thing done, ca să zic așa. Ce faci, poate care e igiena ta personală sau felul tău de a acționa când simți că au apărut niște red flags, niște stegulețe care te anunță că se trezește specialistul din tine? E o mare realitate asta. E o mare realitate pentru, din nou nu voi generaliza, dar pentru majoritatea coachilor care au și ei un istoric al lor profesional. Unii au mari experiențe în management, alții în diverse alte poziționări sau tipuri de activități și atunci evident că uman ai tendința, știu cum se face, ceea ce te frământă pe tine. E firesc. E presiunea din exterior și presiunea din interior care vine. Este absolut firesc. Hai să spun o experiență mea directă și apoi ne întoarcem la subiect. Prima mea întâlnire cu coaching-ul a avut loc undeva în anul 2000 la Miami, în Statele Unite. La un training de coaching, într-o perioadă în care aici pe plaiurile noastre nu se vorbea despre coaching, nu exista povestea asta. M-am dus din curiozitate. Auzisem despre coaching și mi-a stârnit curiozitatea foarte tare. La prima experiență practică, când am fost puși în joc de rol, unul să fie coach, între participanții la trainingul ăsta, nu eram mulți, unul să fie coach, unul să fie client, am nimerit cu un distins domn de până America Centrală, de pe undeva, Guatemala, mai rețin, pe acolo, care era consultant de felul lui. Consultant pentru IMM-uri, cum numim noi. Bun. Eu eram în rolul de coach. Ni se spusese, pui doar întrebări, nu dai sfaturi, nu dai soluții. Bine. Și mi-a descris o situație a unui client al lui,
situație cu care mă întâlnisem cu relativ puțin timp înainte, 1 an, 2, 3, nu mai rețin, conducând o firmă mică de prestări servicii. Dar erau identice. Emil, ce trăisem eu cu bucata aia de timp înainte, îmi exprima el. În mod evident, pornirea mea a fost: eu așa am rezolvat-o, asta am folosit, funcționat, la revedere. Dar am reușit să fiu disciplinat. Ni s-a spus, nu dai soluții. Și am fost disciplinat și nu i-am spus. A fost chinuitor pentru mine. Absolut chinuitor. Ei, seara la barbecue, tot m-am dus la el. Hai să spun cum am făcut eu. Prin urmare, este o tendință absolut firească. Și acum voi veni la lumea coachilor care simt această tendință. Nu e nimic grav să o simți și cu un mare nivel de probabilitate, toți cei care suntem în lumea coachingului am trecut sau trecem prin asta. Bun. Un lucru pe care îl spun adeseori: a fi coach sau a face coaching are cel puțin două perspective. Cel puțin două perspective, poate sunt mai multe. Una este să știi tehnici, instrumente și așa mai departe, procese specifice lumii coachingului. Și le știi, le înveți într-o școală de coaching, le înveți citind, informându-te și așa mai departe, și poți face suficient de bine, din punct de vedere tehnic, coaching-ul. Insist, din punct de vedere tehnic. Știu că ăștia-s pași, știu că nu se dau soluții, știu că se pun întrebări de astea și de celelalte. Bun. Atâta timp cât este aici, încă vei simți foarte puternic tendința de a da sfaturi, de a da soluții. Că o faci sau nu este alt subiect. Recomandarea este să nu o faci, da. De simțit o vei simți. Bun. Un al doilea nivel sau a doua perspectivă este după ce tu, coachul, la un anume nivel de practică, de experiență, de preocupare, ai interiorizat coaching-ul și devine cumva un stil de viață, un mod de a vedea lucrurile, un mod de a te raporta la oameni, la situații, la contexte, și atunci tendința asta are, pornirea asta de a da sfaturi, de a da soluții, are un trend descrescător. Poate ajunge, poate nu la dispariție. Cum ar veni la lege, litera și spiritul legii, nu? Voilà. Deci cumva coaching-ul până la urmă ia control asupra vieții într-un fel, nu? Da. Nu ia control asupra vieții. Te ajută, dacă tu vrei, că nu vine coaching-ul cu ciocanul, așa, te ajută, dacă vrei, la un nou stil de raportare la lucru, la un nou comportament al tău. În coaching vorbim de schimbări de comportamente. Da? Bun. Și atunci eu vin și întreb: în ce măsură oare coachul poate ajuta un lider, un antreprenor, o echipă în schimbările de comportamente, în schimbările de a face, la modul în care facem lucrurile, dacă eu nu pot avea un astfel de parcurs? Și eu sunt cel care eram atunci când eram poate manager, poate antreprenor, poate, habar n-am, profesor sau mai știu eu ce. Devin sau nu devin coach? Am pomenit de profesori acum, da? Cunoaștem foarte bine suficiente exemple și la profesori. Una este o condiție să știi lucrurile alea pe care le transmiți, să știi despre ce e vorba în propoziția aia, dar doi este cum transmit, modul în care transmit, am sau n-am harul, deschiderea, antrenamentul de a le transmite încât să ajung la urechile și la sufletul studenților mei, să spunem, sau elevilor. Și apoi nivelul 3, când
viața mă lovește cu o situație în care eu aș putea să folosesc cunoștința aia, dacă o pot aplica cunoștința aia sau nu. Nu numai să o înțeleg, să o explic la altul, dar și să mă folosesc de ea. Deja e... Da, știi că este o glumă celebră, o discuție între doi consultanți sau traineri. Și zice, eu nu știu cum să face procesul nu știu care. Păi zice, hai că-ți explic eu. Nu, că să explic și eu știu. Eu nu știu să fac. De explicat mă pricep. Da. E clar cât de mult poate să facă cineva după aia. Mituri. Ce mit despre coaching ai vrea să fie spulberat definitiv? E tare întrebarea asta. Unul dintre ele, pe care îl întâlnesc la diverse persoane, nu știu dacă... Nu, am spus deja, nu sunt un suporter al generalizărilor. Dar hai să mergem tot de la experiența mea. În urmă cu niște ani am fost invitat la o conferință a Școlii Doctorale de Psihologie din Iași. Și în cadrul conferinței, care dura câteva zile, au avut un panel, au organizat un panel în care să fac o comparație cumva între terapeut, trainer, consilier, coach și nu știu mai cum. Și am fost invitat acolo cumva ca reprezentant al lumii coachingului. Ei, da, surpriza pentru mine a fost, în sală erau, ce știu, poate 200 de psihologi, care erau și doctoranți, și studenți, probabil, masteranți, psihologi, practicieni. Și surpriza mea a fost că sala a ajuns la concluzia că doar psihologii pot să facă coaching și, prin urmare, formarea în coaching ar trebui să fie atributul exclusiv al facultăților de psihologie. Asta a fost concluzia sălii, a psihologilor din sală. Și atunci am avut o zicere de felul următor. Dragii mei, dacă o să vă doriți asta, se va întâmpla asta. Pentru că facultățile de psihologie, universitățile mari, vor avea lobby-ul necesar încât să apară o reglementare legală care să spună formarea în coaching este făcută exclusiv de către psihologi. Dar părerea mea este că a doua zi după astfel de reglementare va apărea un ceva în piața liberă, în lumea reală de zi cu zi, care, nu știu, va purta un nume, Coaching 2.0, de exemplu, și care va fi făcut tot de mediul privat. Prin urmare, încă mai întâlnesc, asta vă sta cu ceva ani, încă mai întâlnesc păreri de felul ăsta care vin din diverse confuzii ale punctelor comune care există real între psihoterapeut și coach. Sunt câteva puncte care sunt comune. Eu, spre exemplu, am avut fericirea să am ca mentor în coaching un coach de foarte mare anvergură, un american, care la bază era profesor de engleză și care, după ce a terminat calificarea ca profesor de engleză, universitatea pe care a absolvit-o el, a lucrat un număr de ani prin Peace Corp, prin Africa, pe nu știu unde, pe nu știu cum. Lucruri care i-au dat o capacitate aparte de înțelegere a lumii. A trăit diversitatea, asta e foarte important, a trăit diversitatea. El a fost profesor în America, dar au fost și nu știu câte țări din Africa și nu știu câte din Asia și nu știu mai pe unde, da? Și a trăit diversitatea. Creșterea acceptării diversității, creșterea acceptării incluziunii diversității s-a dovedit a fi o platformă excepțională pentru el atunci când a trecut în mod natural către lumea coachingului. S-a pregătit informal. Exact. Și nu neapărat, cum să spun, pentru un obiectiv. Nu cred, nu l-am întrebat niciodată, dar nu cred că la 30 de ani el își spunea vreau să fiu coach. Nu exista formal. Nici nu știa
jobul ăsta de coaching. Nu exista formal. Dar experiențele de viață cumulate și insist asupra diversității experiențelor și a contextelor în care el s-a pus, că nu l-a obligat nimeni, au creat platforma asta pe care el să poată merge natural și cu foarte multă calitate în lumea coachingului. Nu l-a oprit asta, că de fapt aici mă gândeam să ajung, nu l-a oprit asta, faptul că era profesor de engleză și nu era nu știu câte alte calificări, nu l-a oprit să ajungă să fie coach al multor președinți de companii foarte, foarte mari din toată lumea. Mă gândesc la un lucru și aș vrea să-mi confirm dacă abordarea e corectă. Apropo de mitul acesta că psihologii ar trebui să se ocupe de coaching, da? Dacă ne uităm, nu este singurul domeniu profesional care are la bază, într-adevăr, cercetarea psihologică, marketingul, nu? Comunicarea. Sunt multe domenii care au la bază cercetările psihologilor. Cu toate acestea, nimeni nu se gândește că marketingul ar trebui să fie predat de către psihologi, nu? Își propune cineva, vine cineva cu ideea asta. Foarte faină ideea, nu m-am gândit la ea niciodată. E o idee. Nu știu dacă ajută. Am o întrebare frumoasă aici. Ce întrebare ți s-a părut cea mai dificilă de a adresa din calitate de coach? Nu neapărat dificilă de a adresa, ci mai degrabă m-aș uita la care e percepută ca dificilă de către client. Și oricât de surprinzător ar părea, îmi vin în minte două, sunt mai multe, dar două îmi vin în minte chiar acum. Cine ești tu? Oricât de simplă pare. Se dovedește a fi o întrebare dificilă pentru foarte mulți oameni. Și doi, ce ai învățat din asta? Dintr-un ceva, indiferent ce e asta. Ce ai învățat din asta? Cred că întrebarea a doua a fost ca un leitmotiv, să zic așa, în timpul cursului de coaching pentru mine. N-am auzit în viața mea de atâtea ori. Ce e de aici? Ce ai învățat? E important. Și e important, Emil, este importantă întrebarea asta nu atât prin răspunsul imediat. Din ziua de ieri am învățat nu știu ce, sau din sesiunea asta de coaching am învățat altceva. Nu prin asta e cea mai importantă, ci prin transferul către cel cu care lucrăm a acestui obicei, a acestui comportament de a reflecta la progresul lui propriu, care are loc minut de minut, zi de zi, săptămână de săptămână. Ori, uitându-ne în jurul nostru, și la noi și în jurul nostru, luați cu viața zilnică, luați cu nebuniile internetului, să nu scrie cumva cineva pe Facebook și eu să nu văd imediat că e o mare dramă, cu TikTok-ul și cu alte distrageri, ne găsim tot mai puțin, tot mai rar, timp de reflexie. Să ne oprim pur și simplu, să uităm de toate celelalte, să fim noi cu noi și să reflectăm, între altele, la această întrebare. Ce am învățat azi? Ce am învățat săptămâna asta? Prea adesea învățarea o lăsăm în accepțiunea de a mai face un curs și de a mai lua o diplomă, o certificare, o nu știu ce și o nu știu cum. Foarte bune toate, fără doar și poate. Dar învățarea de adevăratele, în opinia mea, este din ceea ce trăim, din ceea ce facem, din ceea ce ni se întâmplă sau din ceea ce facem să se întâmple altora. Și aici eu încurajez pe toată lumea
să-și ia mai mult timp, mai multă preocupare, mai multă explorare conștientă. Ce am învățat? Înțelepciunea, cum să zic, a strămoșilor reflectă chiar ideea aceasta, că cine nu învață din greșelile din greșelile altcuiva, nu o să înveți între lui. Sau nu o să înveți. Da, nu mai știu, era o chestie, bunica cred că spunea ceva de genul ăsta. Oricum, ideal ar fi să învățăm din greșelile altcuiva sau poate nu neapărat din greșelile, dar și din reușitele altcuiva. Aici Asta e o distinție foarte bună. Cum a făcut ăla încât... Ai văzut recent, m-a surprins foarte plăcut. David Popovici, da. Într-o declarație în timpul sau imediat după campionatele astea mondiale recente, când a spus: am pierdut în competiția cu chinezul ăla, cum îl cheamă, la Jocurile Olimpice, la 100 de metri, am revăzut apoi cursa lui, a chinezului, de zeci de sute de ori și am învățat din mișcările lui. Wow. Excepțional. Absolut excepțional. Ce face ăla diferit încât am feeling-ul că face mai bine decât mine, indiferent ce-i binele ăla, face mai bine decât mine? Probabil că în loc să stea să se gândească ce motive a avut să nu poată, stai să vezi că atunci nu știu ce se întâmpla cu mine. Apa cădea mai tare într-o parte. S-a preocupat să vadă ce a făcut chinezul și a învățat. De reținut, de învățat dintr-o astfel de abordare ce face altul sau ce am făcut eu foarte bine. Nu mă îndoiesc, nu sunt specialist, Doamne ferește, în natație sau în natația de competiție, deloc. Dar ceva în mine îmi spune că inclusiv cursa lui sau cursele lui prin care au câștigat cele 2 medalii astea ultimele, tot el împreună cu stafful le vor analiza încă o dată ce am făcut sau cum am făcut lucrurile încât să câștig și cum le fac rândul viitor să câștig și mai tare. Este un exemplu, dacă vrei, de ceea ce numesc învățarea. Ce fac eu, ce faci tu, cum lucrăm împreună, cum facem împreună. Ce ne lipsește încât să fie și mai și? Da. Vorbim despre succes, cumva. Ce înseamnă succesul în coaching? Zâmbesc pentru că ieri ne-am văzut și la un moment dat discuția a ajuns despre succes și m-am gândit, exact întrebarea la care m-am gândit eu. Poate cu ani în urmă aș fi spus succesul în coaching este succesul clientului. Clientul să-și atingă obiectivele pe care le are el în coaching. Că vrea să-i crească business-ul, că vrea să formeze o echipă nu știu de care, că așa mai departe. Am însă o perioadă de când am reflectat mult. Perioada nu e foarte lungă. E vorba de niște săptămâni, poate luni. De când am reflectat mult la asta. Și am reflectat cum se leagă lucrurile. De la procesele mele de învățare, ce mi se întâmplă mie zilnic, am ajuns la reflexia asta. Și anume în conversații cu diversi coach din echipa noastră, am auzit de mai multe ori într-un tip scurt tema asta, succesul. Succesul meu, coach, și dacă ăla nu-și atinge obiectivele, înseamnă că eu n-am atins succesul și așa mai departe. Reflexiile mele s-au dus pe tema asta a succesului coachului, s-au dus la un moment dat la o anumită distinție. Nu o dau ca vreo rețetă, Doamne ferește, că sigur reflexiile mele vor continua și peste 6 luni cine știe cum o să arate. Dar s-a dus la o anumită reflexie. O distinție, pardon. Succesul este al clientului. Pentru mine, coach,
rămâne bucuria. Bucuria parcursului. Bucuria succesului clientului. Când el are succes, se întâmplă în el, în echipa lui, în organizația lui, se întâmplă ceea ce și-a dorit, eu am un mare sentiment de bucurie. Dar mărturisesc că am reușit să mă dezbar de ideea că ăla e succesul meu. Și îți voi spune și de ce, că reflexia nu a fost o jumătate de ceas. Da. Acum are, nu știu, 2 luni, 3 luni, cât are. În momentul în care eu, coach-ul, îmi voi evalua succesul printr-un ceva la care ajunge sau nu ajunge clientul, voi avea câteva urmări. Urmări de stare și urmări de, dacă vrei, de comportament al meu. Una este că toți ne dorim să avem succes. Suntem programați, da? Să ne dorim să avem succes, indiferent ce înseamnă succesul pentru fiecare dintre noi. Bun. Și atunci, voi avea o tentație, mare atenție, nu generalizăm, voi avea o tentație de a-mi crea succesul pentru mine însumi. Voi crea succesul văzând printr-un anume filtru evoluția clientului. Pentru că nu e așa, succesul lui este succesul meu. Eu îmi doresc succesul, prin urmare, el va avea succes. E o chestiune de foarte mare finețe. Da. Și o observ la unii coach, o observ. Evoluția fiecărui client cu care lucrează în relatările lor este absolut excepțională. Fără să minimizez contribuția lor, Doamne ferește. Dar toți suntem oameni. Unele lucruri funcționează, altele mai puțin. În momentul în care totul funcționează mereu și la foarte înalți parametri, încă o dată, omenește, n-am cum să nu am o rezervă anume. Și atunci am observat cu mai multă atenție coachii care au această tendință. Încă o dată, fără să le minimalizez calitatea lucrului sau așa ceva, nu, contribuția lor, nu. Dar cred că există acest risc, succesul clientului este succesul meu, pentru că eu vreau să am succes și îmi place să am succes, voi vedea numai succese la celălalt. Al doilea risc care poate apărea este de atașament emoțional față de client și față de provocările pe care le are, obiectivele pe care le are. Mă atașez emoțional de client. Este profund uman. Nu e vreo catastrofă sau un ceva. Este profund uman. Când mi se întâmplă lucrul ăsta, partea vizibilă va fi similară cu ce am spus mai devreme, apare în plus înțelegerea, îl înțeleg. N-are cum să facă aia, îl înțeleg foarte bine. N-avea cum să reacționeze altfel. Eu pot să-l înțeleg pentru că, și aici am un element de context, prin care îl înțeleg. Nu-l mai invităm la explorare, pentru că noi îl înțelegem. De ce? Îl înțelegem și unde apare, hai să spunem, riscul, sau poate apărea riscul, reținerea în atitudinea coachului, voi fi foarte rezervat în a-l determina pe client la pași către zone în care nu este confortabil. Pentru că îl înțeleg. L-a mușcat câinele acum 15 ani, îl înțeleg, nu mai vorbim despre câini, punct. Niciodată. Da? Deci sunt niște mecanisme care, încă o dată o spun, cu riscul de a plictisi, sunt umane, sunt profund umane, toți coachii am trecut prin etape de felul ăsta. Povestea mare este să avem noi cu noi deschiderea, curajul, dacă vrei, tupeul, dacă vrei, să le vedem, să le recunoaștem la noi și să le dăm șansa să coboare ca prezență.
Iar asta înseamnă practică foarte multă, asta înseamnă, și am mai pomenit despre asta, expunerea mea la o diversitate mare de teme, de provocări, de clienți, de organizații, de situații, de ce vrei tu, pentru că toată diversitatea asta, dacă o accept, dacă o las să vină în mine în mod natural, o primesc, îi dau voie să vină în mine, cu acceptarea diversității, vor aduce în mine, dacă vrei, niște protecții, termenul nu e foarte bun, dar niște protecții la influențele de felul ăsta, că trebuie să-l înțeleg, că trebuie să nu știu cum, că nu pot să-l duc într-o zonă de neconfort pentru că nu o să-i placă, da, nu o să-i placă, e adevărat, suntem de acord. Mă mai gândesc acum și că este un fel de atentat la autonomia clientului. Când succesul meu depinde de succesul tău, atunci eu o să-mi doresc atât de mult ca tu să ai succes, ca eu să am succes și clientul nu mai este autonom, practic. Sau foarte bună observația. Foarte bună observația. Timpul merge înainte. Aș fi vrut să discutăm și despre cum ajunge cineva coach. Acum știm amândoi. Avem o școală de coaching de suficient de bună reputație, mulțumim lui Dumnezeu. Prin urmare, ca orice altă meserie, se învață la o școală. Parcurgi un program de formare, o școală de coaching și, ca diplomă, ajungi coach. Acum apar distincțiile. De ce ai vrea să ajungi coach? Și experiența de-a lungul anilor îmi arată măcar 3 direcții de interes. Una este vreau să mă fac coach pentru că vreau să intru în business-ul ăsta. Vreau să-mi fac un business de coaching. Am auzit despre asta, cunosc că este un domeniu în creștere și... Da? A doua direcție sunt manager sau lider de echipă sau HR-ist sau altceva și vreau să aduc competențele de coaching în interiorul meu pentru că sunt deja foarte mulți ani de când la nivel internațional coachingul este acceptat ca parte din competențele de leadership sau din comportamentele de leadership, cum vrei să le spui. Și este destul de mare numărul managerilor, liderilor care parcurg o formare în coaching pentru asta, nu să devină coach, dar să aducă coaching-ul în stilul de leadership pe care ei îl au. O a treia direcție pe care am sesizat-o este despre oamenii care parcurg un program de formare în coaching pentru dezvoltarea lor personală. Încă o dată, și asta este acceptată la nivel global ca fiind un sprijin, un ajutor în dezvoltarea personală a oamenilor. Acum, găsesc, deși fac asta toată ziua, bună ziua, coaching, formare în coaching, găsesc foarte important să spun un ceva. Coaching nu e un scop în sine. Este un instrument. Sau, mă rog, un complex de instrumente, dacă vrei. Tot ce înseamnă tehnici, metode, instrumente ale coachingului formează un instrument de mare utilitate pentru cine vrea, de mare utilitate în parcursul lui, în viața lui, în dezvoltarea lui personală, în zona de leadership, de a conduce oameni, de a conduce echipe, de a conduce organizații. Dar este un instrument, nu este un scop. Mă fac coach ca să devin coach, că ăsta e obiectivul. Nu va funcționa. Nu va funcționa. Este un ceva pe care
am spus-o mai devreme, întâi îl învăț cum se face tehnic, apoi îi dau timpul și sprijinul să-l interiorizez și apoi începe să dea efectele. Începe să dea rezultatele. Eu mulțumesc mult. E clar că mai avem de discutat. E gata deja, așa repede? Vor fi subiecte și pentru alte ocazii. Asta mă bucură foarte mult. Îmi place foarte mult când mai avem încă de vorbit. Cu mare plăcere oricând vrei tu ne revedem. În ultimul minut, pentru că oricum datele tale vor fi puse pe video și la descriere, deci dacă cineva este interesat să te găsească pe tine sau pe mine, va avea cum să facă acest lucru. Dar vreau să-ți dedic ție ultimul minut să vorbești despre ceva ce e important pentru tine acum. Un proiect, orice ar fi. Un lucru pe care vrei să-l aduci la cunoștința celor care urmăresc acest. Două îmi vin în minte acum. Perfect. Unul este că pentru cei interesați din septembrie pot începe să devină coach, să învețe coaching-ul, că nu vor deveni coach. Prin urmare, dacă ne urmăresc pe canalele de comunicare online, Coaching Partners, vor găsi detaliile, pot să dea de noi cu foarte mare ușurință și anunțăm o oportunitate foarte mare. Pare că vom avea niște noi colegi de foarte înaltă calitate începând cu luna septembrie. Și al doilea, pe care doar îl pomenesc foarte scurt, fiindcă ci atunci când îi vine vremea și îi vine curând, eu te voi provoca pe tine la o discuție pe tema asta. Am declanșat ideea deocamdată a unui proiect de implicare socială care va avea potențialul de a schimba multe lucruri în zona Moldovei. Și ce este frumos este că e plecat sau plecată că ideea deocamdată, încă nu suntem să putem vorbi despre proiect. Ideea și începuturile proiectului sunt plecate din comunitatea coachilor. Dar impactul va fi social și nu va fi neapărat de coaching, noi vom sprijini asta. Facem odată o discuție strict despre asta, pentru că impactul este mult, mult prea mare ca să-l frunzărim într-un minut. Bine că creăm și curiozitate pentru cei care aud asta. Ai câștigat-o deja. Mulțumesc mult. Eu îți mulțumesc, Emil. Să ne vedem din nou. Să dea Dumnezeu să ne vedem cu bine. Mulțumesc.